nouă încoace către finalul trainingului nostru. Scopul acestui seminar a fost fortificarea cunoștințelor jurnaliștilor, a redactorilor, a editorilor în ceea ce privește reflectarea drepturilor omului, a antidiscriminării și diversității în subiecte de știri. Ei vor acumula anumite cunoștințe care le va ajuta pe viitor să scrie materiale mult mai bune, mult mai calitative, să cunoască diverse situații, cum să procedeze într-un caz și în altul. Participanții la seminar ne-au mărturisit că toate cunoștințele acumulate le vor fi de mare folos în activitatea lor. La training au participat și tineri jurnaliști practicanți. Iată care a fost părerea lor. Eu aș putea să scriu un material la această temă, deoarece deja, cum să spune, rădăcina eu o cunosc informația primară și făcând o anumită documentare la acest subiect, cred că eu aș reuși să scriu un material la această temă fără nicio problemă. Moderatorii seminarului au considerat necesar și oportun un asemenea training, pentru că puțin se știe despre drepturile omului și despre aspectele juridice ale protecției drepturilor omului în particular. Iar întâlnirea jurnaliștilor cu un jurist e benefică în primul rând pentru telespectatorul care merită produse mediatice de calitate, ne-au mărturisit-o dânsii. Asemenea traininguri tocmai vin să completeze niște goluri pe care le avem și dacă stăm cu gândul la telespectator, asta trebuie să facem cu regularitate și nu doar pe asemenea tematici. Avem ce învăța, avem unde crește, pentru că ne gândim tot timpul la cel care beneficiază ceea ce facem. Noțiuni de bază privind drepturile omului și mecanisme de protecție a lor, practici de reflectare a temelor cu referire la drepturile omului în mass media, exerciții practice, comentarii, generalizări și concluzii. De asta au avut parte participanții la seminar. Evenimentul a fost organizat de Asociația Presei Independente în cadrul proiectului Promovarea celor mai bune practici de reflectare a drepturilor omului în mass media. Dacă asta am unde să găsim răspunsul? Da.